Ludmila Dolbinova, o adolescentă de 16 ani din Bălți, este deja soție și viitoare mamă. На каком ты сроке? Иду на восьмой месяц. А в школу еще ходишь? Да, в девятом классе. И вот с животиком ходишь еще? Да, еще это не проблема. Ты для себя этого хотела? Да, мы начали сначала встречаться в 14 лет. Уже 14 было? А Вене да. Сколько? Ему было 16. Почему плачешь? Скучаю. Его когда призвали, я пошла с ним, они начали смеяться с того, что я сказала, то, что я беременна. Ну, типа, кто тебе виноват, что ты не успела с ним расписаться? Его вот когда отпустили в отпуск, тогда вы и расписались, да, получается? Да, я попросила, чтобы его отпустили, сначала начали там. Ну, не хотели его отпускать, как я понимаю. Ну, типа, если я буду жена его законная, то я что-то смогу сделать в этом случае. А что именно? Ну, как-то помочь, чтобы его домой отпустили, так как я беременная, и так как он один кормилец. То есть вы, по сути, решили расписаться, чтобы его избавить от воинской обязанности, да? Нет, не только из-за этого. А я как беременная, беременную очень сильно хочется кушать. Бывало такое, что я не имела даже кушать дома ни одного хлебушка. Ты боишься, что у тебя даже могут отобрать еще не родившегося ребенка? Это да. Вот как? Я очень боюсь. Ну, они пришли. Оба. Да. Так. И сказал Вениамин, что мам, ты меня прости, что я так вот получилась, вот так Люда беременная. И что делать? Я говорю, вот почему ты решаешь все наперед, сынок? Почему ты не спрашиваешь меня? Но у него до этого было со спиной проблема. Врожденный сколиоз тяжелой формы. И потом, когда выяснилось, что Веню призывают в армию, да, вы что-то не успела сделать, это все сделать, объяснить, так как мне нужно было документы собрать, я не успела это сделать. Я думала, что они, так как существует закон, что если мальчик больной, они могли были не взять. Как вы живете без света? Тяжело. Без воды. Я не представляю, как там можно жить в этом доме с малышом, с новорожденным. А у вас есть где там вот их поселить? Там маленькая комната. Да, маленькая совсем. Очень. Там негде повернуться. Людочка, но я где не же против. Вы тогда планируете даже жить после родов? Комнаты. Ну, если сейчас его пустят домой, то за 2 месяца, я думаю, он заработает и можно будет сделать. А если нет, то я даже не знаю, что делать. În curând îl vom vedea pe protagonistul acestei istorii, tânărul de 18 ani care, deși se pregătește să devină tătic, iar pe lângă asta ar avea multe probleme de sănătate, totuși a fost încorporat. Ce spune Veniamin Ustinov despre bolile pe care le-ar avea, familia nouă, proaspăt întemeiată și cum se simte în uniforma de soldat? Vom afla în câteva momente. Iar acum în platoul nostru va intra colonelul Leonid Danilov, care a venit să prezinte poziția Armatei Naționale în această istorie. Să-l întâmpinăm. Bună seara, domnule colonel. Vă rog să luați loc. Domnule colonel, dumneavoastră îl cunoașteți pe soldatul Veniamin Ustinov? L-ați văzut personal sau poate, nu știu, ați vorbit cu el vreodată? Eu nu am posibilitate de a vedea toți soldații din Armata Națională, deoarece avem prin toate garnizoanele, dar totodată mie mi-au raportat referitor de situația lui, care este la momentul actual. Spuneți-mi, vă rog, ce știți despre el, cum își duce el slujba, cunoașteți? Cunosc, foarte bine cunosc. Deci, soldatul, recrutul, spunem în felul următor, el a fost luat în evidență în anul 2017, în evidență militară de către Centrul Militar Bălți, a fost îndreptat la Comisia Medico-Militară, în rezultatul căruia a fost apreciat apt pentru îndeplinirea serviciului militar. Ulterior, la vârsta de 18 ani, a fost citat de către Centrul Militar pentru clarificarea situației și restul aptitudini a cetățeanului. El a fost iarăși din nou îndreptat la Comisia Medico-Militară. Vreau este să accent... conform procedurii, scuzați conform că vă procedurii întreb, care este stipulată în legea 12. Că ar fi putut fi bolnav? Conform procedurii care este stipulată în legea 1245 la recrutare și încorporare. Deci așa se face în cazul fiecărui recrut, da? Conform legea, procedură... așa se face și s-a respectat și se respectă legea în
în deplin... Deci, în total, ați spus că a trecut 3 comisii medicale. Da, a trecut 3. Și nimeni nu a observat nicio problemă, pentru că o să o introduc aici pe mama acestui soldat, care spune că el este un copil foarte, foarte bolnav. Da, Tatiana? Vă rog da. Frumos să ziceți el asta și în prezența domnului. La dânsul, în 3 mesta у него, около шеи, здесь сзади спины, и копчик покает. Пок-пок-пок-пок. Это очень сложно. И что еще? И он ходил до одного костоправа. Тот сказал, что у него очень больная спина, и ему нельзя даже работать. Другой костоправ сказал, что надо наоборот. И он его скрутил пару раз, и у него занемели ноги. Потом я нашла еще одного костоправа, домашний такой. Он ему немножко справил, он мог сидеть, а так он 15 минут не мог сидеть на остановке. Domnule colonel, vreau să vă întreb pe dumneavoastră dacă cumva sunteți convins că acestor comisii militare nu le putea scăpa ceva, medicale, mă scuzați. Comisia medico-militară este instituită din cadrul instituțiilor medicale, ale instituțiilor medicale din cadrul administrației publică locală de nivelul 2, din raioane și municipale. Ei sunt civili și eu nu cred că cineva din medici poate să iei așa responsabilitate de a încorpora în Armata Națională un soldat care să fie bolnav, deoarece el pe parcursul îndeplinirii serviciului militar are eforturi, are diferite situații care nu poate să iei decizia medicului. Eu vreau să vă întreb, deci o scolioză în general, din practica dumneavoastră, pentru că se vede că aveți o experiență, scolioza este un motiv pentru a fi scutit de serviciu? Eu nu sunt medic, nu pot să vă spun la referitor că este motiv ori nu este motiv. Dar excludeți vreo greșeală acestor comisii? Privire la expertiza medico-militară, toate comisiile medico-militare, ele se ghidează de această hotărâre de guvern. Așa, deci o greșeală nu putea fi... Nu poate fi. Făcută. Dar dacă ați mai fost informat și despre situația familială pe care o are acest băiat, că iată, aflăm că are o soție de 16 ani, graviduță, care așteaptă un copil, s-au căsătorit recent, asta nu putea să-i amâine încorporarea sau chiar să-l scutească de armată? Legea 1245 spune în felul următor, anterior am auzit că pentru a fi amânat de la îndeplinirea serviciului militar, trebuie să aibă la întreținere unul sau mai mulți copii până la 8 ani. În cazul, la momentul actual, noi nu vedem în alte eliberare sau altă eliberare înainte de serviciu, înainte de termen din serviciu militar sau scutire sau amânare în afară de condițiile legii care sunt la momentul actual. Dar faptul că el practic era singurul care întreținea această familie, pentru că fetița aceasta pe care o vedeți acum în fața dumneavoastră spune că ei practic pierde foame. Asta contează? Ca să înțeleg. Comisiile de recrutare, încorporare activează în baza legii și hotărârile le e tot în baza documentelor confirmative. Dar cele documente care au fost asta, depuse confirmative, aceea au fost luată decizia Comisiei de recrutare, încorporare referitor la încorporarea domnului Ustinov în Brigada 2 a Infanteriei Motorizate. Dreptul de amânare la momentul încorporării sau scutirii dumnealui nu l-a avut. Asta spune legea, dar mă gândesc dacă există niște, cum să zic... Eu mă repet iarăși din nou la articolul 29 a legii 1245, unde este stipulat destul de clar că hotărârile comisiei e în baza documentelor confirmative. Asta înseamnă că până în prezent, vouă, Armatei Naționale, să zicem așa, nu v-a fost oferit niciun document care ar confirma căsătoria celor doi până copii? La momentul actual, nu. A fost solicitarea din partea soldatului Veniamin pentru a pleca în concediu pentru înregistrarea căsătoriei. Noi i-am oferit acest concediu de scurtă durată pe starea familiară, timp de 10 zile, ulterior au solicitat pentru a-l prelungi, concediu încă pe 5 zile. El a fost prelungit pentru a rezolva careva situații de familie. Noi am intrat în situația domnului Veniamin și din
toate posibilitățile, noi ne sperim ca să-l ajutăm pentru a rezolva situația familială. Da, este un concediu de 15 zile în cele 3 luni de zile, eu cred că este mai mult decât. Людочка, ну как же мы вот выясняем, что вы говорите, что проинформировали власти военные о том, что вы расписались. А тут выясняется, что никто не знает официально об этом. Я позвонила, когда мы расписались с Веней, я пошла в примарию, и мне сказали, что я могу написать заявление главному, ну, я не помню фамилию, как это, так. Главному, чтобы Веню пустили домой по той причине, то, что я беременна, и то, что он один кормилец. Она мне ответила так, то, что ты можешь не приходить и не писать, потому что я не возьму это письмо. Потом я говорю, я могу принести свидетельство о браке, но так. То, что я расписана, мне это не интересно. Это ты в примарии была или где-то вот? Это нет, когда я позвонила в воинскую часть и сказала то, что я с ним расписалась. Это кто-то в воинской части тебе сказал? Да. Можешь не приходить. Да, можешь не приходить. Нам, нам это не интересно. Со комментарий, да, капитать. Я нужно к чему ворбит до нишара салвитвара мамы. Я нужно к чему ворбит думеей, да че я ну поспомни микла ситуация дата. Да, раз за спонул лукрук, орщича татьянка рисад. Adresați în centru militar, depune o cerere, eu vă dau garanție că se examinează orice cereri și orice cereri se înaintează în eșalonul superior pentru a fi luate orice măsuri. Ce îți sugera acum să facă eroina noastră? Dacă ați putea să o ghidați, iată, chiar aici. Are acest certificat de căsătorie pe care dumneavoastră ziceți că nu l-ați primit, nu l-ați văzut. Ca autoritate, eu așa mă refer. Ce trebuie să facă ea? Unde trebuie să-l ducă și cine trebuie să-l primească? Să-l prezinte ori în unitatea militară, cui, ori la centru militar. Îl prezintă unitatea militară, comandantul lui nemijlocit, el face serviciu la momentul actual în compania de geniu, Brigada 2 Infanterie Motorizată. Apropo, am vorbit cu toți comandanții nemijlocit al dumnealui, este un băiet caracterizat din punct de vedere numai pozitiv, așa. Are un respect în colectivul militar și, în afară de aceasta, el dorește să îndeplinească serviciul militar în continuare. El referitor... dorește să îndeplinească serviciul militar în continuare? Da. De asta sunteți siguri? Ce este... Așa mi-a spus cam un comandant, mi-a raportat că el dorește să îndeplinească serviciul militar. Așa, mersi pentru această informație. Domnișoară, la nașterea copilului, dumneavoastră a prezentat certificatul de naștere a copilului și în baza legii 1245, articolul 23, ce face referire la articolul 31, noi putem să-l eliberăm înainte de termin, din serviciul militar în termin, în baza acestui articol care prevede că are la întreținere copii unul sau mai mulți până în vârsta de 8 ani. Asta este una, dar după calculele care le-am făcut noi acum, după cum am înțeles, cu dumneavoastră să nașteți în luna aprilie, da? Da. În luna aprilie... Martie. Nu se eliberează, în luna aprilie el va avea jumate de ani de îndeplinire a serviciului militar. Conform legislației, el are posibilitatea de a deveni militar prin contract. Când devine militar prin contract, el are un salariu decent și are un pachet social. Dacă Ministerul Apărării vom avea posibilitate de a-l asigura cu spațiul locativ, atunci noi vă vom asigura cu spațiul locativ. Dacă nu vom avea posibilitate de a-l asigura cu spațiul locativ, atunci el are posibilitate de a primi indemnizația pentru închirierea spațiului locativ. După jumate de an, dumneavoastră sunteți la Bălți, el la momentul actual efectuează serviciul militar în Brigada 2. Noi putem să-l transferăm de la Brigada 1 în Brigada, de la Brigada 2, mă scuzați, în Brigada 1, în garnizoana Bălți, pentru a îndeplini serviciul militar acolo, mai aproape de familia lui. Are oportunitatea de a merge în misiuni, forțele menținerea păcii, de a studia alte specialități din contul Ministerului Apărării. Actualmente la noi sunt foarte mulți soldați care din soldat în termen au devenit militar prin contract, studiază categoriile B, C, a conducător auto. Deci pot construi o carieră de militar chiar, da? Може учиться, закончить военное учебное заведение, стать офицером, иметь хорошую зарплату. Другими словами, построить себе карьеру военного. Твоего ребенка, маму,
его маму и тому подобное. Можно я вам и быть скажу? Настоящим мужиком. Да а вы не хотите пригласить Вениамина? Когда звонил нам, он меня просил, чтобы Люда, я хочу домой. Я сказала, Веня, давай, ну, если у нас не получится до апреля, ты пойдешь по контракту. Он мне сказал, Люда, я не хочу идти дальше по контракту. Это тоже ты сказал, Веня, да? Я вас не понимаю, говорит грузин. Да. Вы сказали, что вы выбираете то, меня. Что выбирает ваш сын. Вы целый полковник меня, говорит, что сын хочет служить. Мне почему вы не против? Надо. Ни квартиры, ничего не надо. Но он этого не хочет. Но я стабан дату оппортунитати. Это не ваша жизнь, а вашего сына. Он уже совершеннолетний. И меня все, надо за него не решаете. И вы должны понимать, что никто не заставляет. Господин полковник говорит об альтернативе. Никто никого не заставляет это делать, да? То есть вот есть такая... Что тогда скажете мне, когда его парализуют? Домле колонил, кыт моя ресулдату Вениамину Стину в сейзерчите сервичул милитар? Не вмешивалась. Солдату индеплинеш сервичу милитар тем, где доус призичилуй. La momentul actual... Trei deja au trecut, mai are trecut, încă nouă, da? Dar eu am propus oportunitatea de a fi mai alături și de familie. Deci, după jumătate de ani de îndeplinire serviciului militar, am propus oportunitatea de a deveni militar prin contract ca să fie mai alături. Dar, totodată, la nașterea copilului, care am spus anterior, totuși el poate să fie eliberat înainte de termen, în baza articolului 31, care am spus anterior. Da, articolul 31 mai spune că dacă are la întreținere o persoană care practic este el pentru acea persoană unicul întreținător. Eu nu știu dacă mama acestei fetițe are grad de dizabilitate. N-are. Asta e problema. Trebuie să aibă gradul 1 sau 2 de dizabilitate. Nu are. Dar având în vedere că această copilă, să-i spunem așa, este căsătorită cu soldatul nostru, cine deja în tutela cui trece ea? În tutela soțului sau a mamei? Este inaptă de muncă. Ceea ce spuneți dumneavoastră, prezintă un document oficial, unii este stipulat, cum a spus dumneavoastră anterior, că are... Că este un simplu act. Ea este în luna respectivă, ea este în luna respectivă de sarcină și ea este inaptă de muncă, așa ne spune legea, și vă prezint un certificat de căsătorie care spune că este soția acestui cetățean și este unic întrețător, deoarece este soțul ei. Și iată, aceste întruniri al prevederilor legale se întrunesc perfect. Ca să fie eliberat imediat? Dar nu poate să fie eliberat. Nu e eliberat, amânat. Я думаю, Татьяна, что вы должны гордиться тем, что ваш сын имеет большой авторитет, где он служит, что армия гордится им, и что он хочет служить. И вы, как мама, должны этим делом гордиться. От того, что вы с утра до вечера будете говорить, что ваш сын больной, от этого он не выздоровит. Он выздоровит тогда, когда будут ими заниматься. Неужели вы думаете, что ящики, которые он будет таскать, на стройке будет работать, там сколиоз будет лучше у него? Если с моим сыном что-то случится, кто будет отвечать? Odată ce a fost încorporat în Armata Națională, Armata Națională se ia responsabilitate și are grijă de efectivul lui. Nu numai de soldații în termen, cât și de militare prin contract. Și asta este imposibil de a se întâmpla ceva sau... Le spune că dacă se întâmplă ceva, nu poate să fie așa ceva. Dar dacă se întâmplă, cine răspunde? Mama vrea să știe. Haideți să-i răspundem la această întrebare. Dar nu poate să întâmple. Fiecare va răspunde în conformitate cu legislația în vigoare atunci dacă se întâmplă. Teoretic vorbind, dacă un soldat aflat în serviciul militar își rupe un picior, nu știu, acolo, când aleargă sau fac nu știu ce exerciții, cine își asumă toate aceste riscuri și cine îl tratează? Din ce cont se tratează? Se tratează din contul Ministerului Apărării și în afară de aceasta se efectuează cercetări de serviciu. Dacă este necesar, se înaintează documentele instanțele de judecată pentru a clarifica situația de plin. Și poate chiar dar se tratează din contul instituții Ministerului Apărării. Așa este privită situația eroilor noștri de către Ministerul Apărării, dar încă nu am aflat la ce concluzie au ajuns experții noștri care au examinat dosarul lui Veniamin Ustinov. Putea fi scutit de serviciul militar tânărul de 18 ani sau cel puțin să-i fie amânată încorporarea, având în vedere toate circumstanțele. Rezultatele expertizei vor fi anunțate foarte curând, dar nu înainte să-l auzim pe protagonistul acestei istorii, Veniamin Ustinov. Atenție la ecran. Ну, ну, с детства были черепное давление. И со сколиозом тоже проблемы. Ну, бывают моменты, когда... Прям... Ну, когда особенно тяжелое поднимают, к примеру, очень...
Дыхание немного прерывается. Да, я им говорил, что у меня проблемы со спиной и с внутриочерепным давлением, то, что я принимал лечение. Когда начал сколиоз, я еще помню тот мужчина, который с примарией сказал мне, типа, мы тут все со сколиозом сидим, так что ничего страшного, будешь служить, как и все. Я такой, ну, понял, тогда уже ничего не мог сделать. Тут, мне кажется, пол армии со сколиозом есть, ну, в разной степени тяжести. Да ту врейсера мы на армату сынде, понимаешь, мать партии рвичу милитар. Нет, потому что здесь, как сказать, ну, во-первых, теряешь свое время. А я должен быть, как, содержать ее. И, ну, еще плюс я, когда жил у нее дома с мамой, я работал, содержал ее и маму ее. Конечно, надо же собрать деньги, чтобы, ну, приготовить все для ребенка, потому что сейчас нету ничего готового. Там та же коляска, та же кроватка и так далее. Все, боюсь, что если меня не отпустят отсюда, то я ничем не смогу помочь. Говорил командиру бригады, и он сказал, типа, чтобы мои родители помогли. Но я говорю, что у родителей кредит, как бы, как они помогут им. Когда я узнал, что она уже беременная, поэтому... Я подумал, сейчас меня осенью заберут, это вообще капец будет. Я вообще рассчитывал, что хотя бы будет у меня весенний призыв, а не осенний. И как раз чего получилось. Ну, чтобы расписаться сейчас пораньше. Я вообще хотел, если бы не армия, сделать предложение в ноябре. Я говорю так, что мне надо расписаться, говорю. Он говорит, до 22-го, у меня же призыв был 22 октября. И говорят, что пока до 22-го ты не расписан, как бы ничего не можешь сделать. Да ты чего инноваться с Крисом мое время? Мое наинь, ты молд? Я с девушкой... То есть сейчас уже жене говорил, но как-то не находилось время пойти в ЗАГС подать заявление. Tot respectul, băiatul acesta a zis sincer, așa cum a fost el în această discuție, că nu prea are el chef să facă acest serviciu militar pentru că, na, crede că își pierde timpul. Natalia, dar nu este exclus că el nu cunoaște propunerea cu care a venit domnul colonel astăzi în platou? Nu, nu. Noi vorbeam despre faptul că domnul colonel a zis că din informația de care dispune de la comandantul acestui soldat, da? De la colegul dumneavoastră, că băiatul vrea să își exercite acest serviciu militar. Uite că... Sau probabil că e foarte posibil ca un soldat întrebat de comandantul său să vrei? Da! Cam așa stau lucrurile, nu? Eu cred că el, pur și simplu, față de comandant sau față de colegii din armată, nu i-ar fi stat bine să recunoască că el nu vrea să slujească. Da. Și în plus, mie mi se pare că faptul că el... vrea să facă armată, dar în același timp vrea să-și întrețină familia și să fie împreună cu soția lui, nu se exclud una pe alta. Vreau, virgulă, dar. Можете вспомнить, когда сын сказал, что у него дыхание прерывается? Eu nu știu de ce am impresia că mai tare mamei, soției trebuiește liberarea generului decât însăși soției. Îl cunoașteți pe soldatul Veniamin Ustinov? Am vorbit cu toți comandanții nemijlocit al dumnealui. Este un băiet caracterizat din punct de vedere numai pozitiv. Așa. Are un respect în colectivul militar și, în afară de aceasta, el dorește să îndeplinească serviciul militar în continuare. Eu am propus oportunitatea de a fi mai alături și de familie. Deci, după jumătate de ani de îndeplinire serviciului militar, am propus oportunitatea de a deveni militar prin contract ca să fie mai alături. Когда звонил нам, он меня просил, чтобы Люда, я хочу домой. Я сказала, Веня, давай, ну, если у нас не получится до апреля, ты пойдешь по контракту. Он мне сказал, Люда, я не хочу идти дальше по контракту. Мама acestui солдат, care spune că el este un copil foarte-foarte bolnav. Ладынсу в три места у него, около шеи. Здесь сзади спины и копчик покает. Пок-пок-пок-пок. Eu nu cred că cineva de medici poate să iei așa responsabilitate de a încorpora în Armata Națională un soldat care să fie bolnav. Putea fi scutit de serviciul militar tânărul de 18 ani sau cel puțin să fie amânată încorporarea având în vedere toate circumstanțele. Și dacă are șanse acum să scape din armată și să revină acasă la soția lui de 16 ani gravidă în luna 7.
Ultimul invitat din această seară știe răspunsul. Haideți să-l întâmpinăm pe expertul nostru, avocatul Dorin Podlisnic. Bine v-am găsit! Salut, Dorin! Am vrut să văd din care parte te așezi, a cărei poziții. Cred că prefer aici. Am văzut că dacă te-ai așezat lângă domnul colonel, acolo e concluzia. Da. Hai să începem cu începutul. Mai întâi vreau să ne spui în baza căror materiale în general și informații tu ai realizat expertiza. Deci mi-au fost prezentate cartele medicale a militarului și am studiat informația referitor la starea materială, familială a ultimului. Așa, cartelele medicale, tu fiind jurist, cred că... Fiind jurist, terminologia respectiv mică, am străină, dar pentru a avea o imagine clară și completă, am apelat la specialiști care am anume consultat pe domeniile invocate, referitor la scolioză, tensiune, etc. Deci, vreau să vă zic următoarele, că însăși informația este un pic învechită, că este din 2017. Dar, în baza la informația care a fost examinată, deci, nu s-au stabilit careva probleme de sănătate într-atât de grave, după cum invocă mama militarului și soția acestuia. Problemele care au fost indicate, gen răceală sau o viroză sau o cefalie, în sine constituie probleme cu care ne confruntăm fiecare persoană de zi cu zi sau care sezonieri niște afecțiuni de sezon, să zicem așa. Probleme grave de sănătate care ar crea un impediment în a stabili capacitatea persoanei de a satisface serviciul militar nu au fost stabilite de către medici respectivi. Deci aici mă face... Și aici vorbim despre medici care nu au nicio treabă cu această istorie, medici care nu-l cunosc pe Veniamin și tot așa. Deci putem vorbi despre o părere absolut obiectivă. O părere imparțială, reșind însăși din faptul că eu am făcut xerox la tot materialul care mi s-a prezentat, numele, familia, locuind, adresa, tot am șters. Deci pur și simplu am prezentat un text și am solicitat să fie dat un răspuns obiectiv. Tatiana, iată și răspunsul altor medici care nu fac parte din Comisia Medico-Militară și s-a ajuns la concluzia că băiatul dumneavoastră nu este într-atât de grav bolnav ca să fie scutit de serviciul militar. Можете вспомнить, когда сын сказал, что у него дыхание прерывается? Вы знаете, не исключено, можете что в принципе... Можете вот эти слова? В принципе, человек это живое существо. Я не врач, но я вижу. И любые проблемы, они могут появиться даже со временем. Но на момент, когда его взяли в армию, скажем так, он был абсолютно годен для армии, на момент, когда его взяли. То, что потом могут появиться какие-то диагнозы, какие-то проблемы со здоровьем, это момент, от которого никто не застрахован. Но армия предоставляет медицинскую консультацию, квалифицированную, которая может установить... Он не здоров, не надо говорить. Это ваши слова. Ваши слова документально не подтверждены абсолютно ничем. Deci vreau să zic că momentul care unul din cele două momente, că în momentul legat de sănătate, automat decade, în partea și ținând discuțiile la serviciul militar, reșind din concluzia și medicul pe care am consultat. Așa, celălalt aspect, această fetiță cu burtică, eu, familie... Da, eu aș face un pic și o remarcă la... pacifist și religii. Doar o frază scurtă. Așa, da, așa. Dacă doamna invocă și momentul ăsta, în cazul dat este o misiune a lor. Că nu au fost la un psiholog care sau un psihiatru care să dea concluzie că persoana respectivă, într-adevăr, că fiecare recrut poate să vină și spună, eu sunt pacifist, eu sunt budist, nu știu ce acolo. Trebuie să fie o confirmare oarecare care să arate că asta nu sunt doar vorbe, doar sunt și anume persoana într-adevăr simte și trăiește ceea ce spune și nu este la nivel de o tentativă de a se schiva de serviciul militar. Și cine ar fi această persoană care ar putea să confirme că eu sunt, de exemplu, că eu aș fi budistă și absolut pacifistă? Păi sunt psihologi licențiați, cu titlul de expert. Deci în lege este stipulat acest lucru? Psihologi care pot să consulte persoana, să emită concluzii, etc. Deci, nu, ca să înțeleg, pentru că aici deja vorbim nu doar de Veniamin Ustinov, dar în general de aceste căi
de a evita, să zicem, incorporarea în Armata Națională. Bine, evita nu neapărat din nedorință, da? Dar, deci, domnul Hoval mai devreme a pomenit despre același lucru, că dacă omul se declară pacifist, el poate fi scutit de serviciul militar. Și vreau să știu, conform legii, cum se face asta? Păi, orice declarație trebuie să fie probată. Orice, acum, după emisiune respectivă, putem să înțelegem... Domnule colonel, numai un moment. Domnule colonel, deci, ca să presupun, dacă este vorba despre un tânăr care va merge la un psiholog, psihologul... are acolo o concluzie, de exemplu, că acest băiat este budist și pacifist. În baza acestei concluzii a specialistului, Armata Națională ar putea renunța la acest recrut? Există o asemenea cale? Pentru a fi incorporat în serviciu civil, este o procedură stabilită de către legea cu privire la îndeplinirea serviciului civil. Trebuie să depună cerere în administrația publică de nivelul 2, este reprezentant al serviciului civil cel puțin cu 2 luni înainte de a începe perioada de incorporare și trebuie să prezinte toate documentele confirmative. După aceasta se înaintează documentele la Comisia de Stat pentru Incorporare, unde se adoptă hotărârea să fie el incorporat în serviciu civil sau să nu fie incorporat în serviciu civil. În experiența dumneavoastră de militar, ați mai auzit cazuri în care un recrut să scape de armată în baza convingerilor sale religioase sau pacifiste? Ele sunt așa cazuri, dar sunt foarte rare. De ce? De regulă, acești cetățeni, ei se îndreaptă în serviciu civil de alternativă. Ei se îndreaptă în serviciu civil, unii ei merg, trebuie să aibă condițiile de a are un serviciu stabil, trebuie să achite 25% în fondul statului. Cât timp? Timp de un an? Pe timp de un an de zile trebuie să achite, da. Și sunt mai multe condiții acolo conform legislației în vigoare. Așa, mulțumim pentru acest răspuns. Dorin, și cu pacifismul ne-am lămurit în linii generale. Dar putea fi totuși, putea evita Veniamin totuși armata sau atunci, la acel moment când a fost incorporat, nu. Este legea 1245 din 2002, care stabilește expres cazurile de scutire, amânare de la serviciu militar. Acum însă, având în vedere situația familială, dar este prevederea asta expresă, este o normă imperativă obligatorie, adică care nu poate fi ocolită, interpretată în alt mod decât este. După nașterea copilului, deja când o să fie copilul născut, ultimul poate fi eliberat din serviciul militar și, adică amânată executarea serviciului militar. Însă eu, iarăși, îmi permit să mă expun aici, nu știu, poate subiectiv, obiectiv, eu nu știu de ce am impresia că mai tare mamei, soției trebuiește eliberarea ginerului decât însăși soției din serviciu militar. Dar iată, am auzit poziția Ministerului Apărării, mi-a părut una foarte deschisă și foarte, să zicem, constructivă pentru acest militar. Și văzând condițiile în care ultimii locuiesc, deci acea casă din carton, că numai casă nu poți să-i zici, atrage-mă atenția că dacă acest militar ar continua serviciul militar prin contract, atunci ministerul poate să ofere și o locuință de serviciu familiei date și respectiv familia tânără cu copil mic, decât să stea în sânghețe în acea locuință din carton, poate beneficia de suport din partea statului. Și militarul ar avea un serviciu foarte bun. Nu înțeleg de ce familia se opune vehement acestei, să zicem, oferte din partea autorității statului. Vă spun eu, pentru că este vorba despre o fetiță de 16 ani, îndrăgostit Lulea de acest băiat, care încă pe lângă toate așteaptă un copil și vrea să-l vadă în fiecare zi și să-l simtă lângă ea în fiecare zi. Pentru că... Dragostea peste o săptămână o să dispară și o să apară problemele de care se vorbește. Людочка, придется немножко запастись терпением и подождать, какого ты сказала марта? 5 марта. Вот будем ждать вашего сынулю. И сразу после этого, как только ты сможешь, будешь в состоянии, беги со справкой о рождении ребенка в армию, в воинскую часть и освобождай своего любимого. Есть у ворбы молдовень, спуни аша, ку омулу поци ей куди асыла, дар сыдай ба. Люда, я переведу для тебя специально на русском языке. Есть такая поговорка, что у человека можно насильно взять,
но не дать. Ты взрослая биологически. Ты будущая мама. Ты решающий про человек в семье. Подумай и реши. Тебе это единственный случай за последние мои несколько лет, когда представители власти хотят выручить и оказать помощь молодой семье. Если твой Вениамин послушает тебя, а ты послушаешь свое сердце, свое чутье, и Вениамин останется служить в армии, вам обеспечат жилье, ему обеспечат причем постоянную работу, не временную работу. И другое, которое господин полковник не сказал, но из этого выходит, с каждым годом, ввиду того, что у него выслуга будет расти, у него зарплата будет расти, его прибыль в семье будет больше, а если ты имеешь возможности поступить на учебу, и он на учебу, и станет офицером, у вас будет обеспеченная, нормальная семья, и вы будете только радоваться. И я больше чем уверен, что и мама Вениамина, пока доедет до Бельц, посоветуется с Богом и придет к своему знаменателю, что сыну надо служить. Mulțumim, domnule Coval. Послушайте. Așa, mai temperat. Пока я доеду, это мое дело. Почему ты плачешь, дорогая? Потому что не терпится, хочется здесь и сейчас. Нельзя. Мы тебя все очень понимаем, поэтому говорю, что придется немножечко запастись терпением. Осталось совсем немного. Люда, у потерпи, меня дорогая. Впечатление, что ты в ответе за будущего ребенка и за свою маму. Cred că ăsta este motivul lacrimilor ei. Ты понимаешь, что если его не будет рядом, ты должна будешь решить, как жить для себя, своего ребенка, который еще не родился, и за маму свою. Я верю, что это тяжело, поэтому ты не можешь остаться в той семье. Это очень большая ответственность. Но взрослые люди, когда принимают решения, они думают не только за сегодня, за завтра. Может быть, сегодня-завтра чуть тяжело, но думаю о будущем и о будущем своих детей. У тебя будет ребенок. Это очень хорошо, и ты будешь молодой мамой. Но решение ты должна принять взрослые. Предложили через пару месяцев, в апреле, он уже может начать работать и получать зарплату. Твоему ребенку будет всего лишь месяц. И вот есть его мама, может помочь. Mulțumim. Domnule Vârlan, totuși, nu vreau să uităm de ceea ce am spus la începutul acestei emisiuni, privind o altă alternativă pentru această tânără mămică. Să nu uităm, ea spune că nu are bani nici măcar elementar de mâncare. În acest moment, aflată în luna a șaptea de sarcină, ea poate să beneficieze de un loc într-un centru de plasament, având în vedere condițiile în care s-a trezit. Sau nu, până Veniamin va reveni din armată. Da, ea poate merge la autoritate tutelară, în primul rând locală, primăria, ca să solicite, să invoce aceste momente și să depună o cerere oficială și primăria să identifice soluții pentru ca să se nască un copil viitor sănătos, să aibă, mă rog, acele condiții în care să se dezvolte până la naștere, are această posibilitate. Și legea prevede acest moment. Altceva care ar fi vrut să zic, atunci când soțul acestei fetițe care trebuie să nască va alege o meserie numai pentru motivul că el peste 3 luni va avea deja un salariu și că într-un viitor îi se va acorda un spațiu locativ, nu cred că este cea mai optim moment pentru ca o persoană să-și aleagă o meserie. O meserie se alege de azi și pentru toată viața și atunci când cineva își alege o meserie incorrect și o face doar așa, nu știu dacă Armata Națională o să câștige în acest sens și nu știu dacă și persoana o să fie fericită dacă își aleagă o meserie doar din aceste circumstanțe. Cu privire la mămica care iată acum plânge, care este un copil, eu zic să nu aștepte până ce se va naște copilașul. Peste 2-3 săptămâni ea deja este, chiar dacă la moment și înapte de muncă, dar peste 2-3 săptămâni va fi înapte de muncă, să depună o cerere către comandament pentru a fi
amânată, înfăptuirea militariei, sau, da, pentru motivul că ea este soția lui și el este unicul întreținător al soției în noapte de muncă, și eu cred că prin baza acestui motiv ar fi putut fi amânată și tăticul să vină acasă să aibă grijă de copilaj. Și nu pot să trec într-un final peste un lucru. Pentru toți părinții care au, iată, adolescenți care au 15, 16 ani, 14 ani, mai ales cei care au fetițe. Și pentru cei părinți care au copii, băieți, care deja au 8, 17, 18 ani. Nu putem noi încuvința ca acești copii să locuiască împreună la vârsta de 15 ani, 14 ani. Pentru că inevitabil, cum s-a și spus, ei nu stau într-un pat și citesc povești de Ion Creangă. Deci se întâmplă ce s-a întâmplat și cu eroina noastră. Nimeni încă nu a anulat răspunderea penală pentru o relație sexuală cu fetițe sau cu băieți până la vârsta de 16 ani. Dacă părinții erau mai responsabili, mai atenți la toată relația care s-a întâmplat între eroii noștri de astăzi, poate că nu eram noi astăzi să ne întâlnim aici și nu era să discutăm soluții posibile, cum am putea, iată, să protejăm și cum am putea să intervenim. Per general, pe mentalitatea țării noastre, oamenilor din țara noastră, deci nu există o educație sexuală ce ține relația părinți-copil. Și aici sunt și consecințele acestei lipse de educație sexuală, pentru că copiii trebuie informați. Cum, când, de ce, cum se dezvoltă sexualitatea lor și ce înseamnă dacă se dezvoltă biologic, asta nu înseamnă că ei psihologic sunt apți să continuă și să devină părinți. Îmi pare rău că mamele, aceste două viitoarele bunici, trăiesc undeva într-o lume de poveste și uită că, de fapt, ele sunt responsabile pentru copiii lor și nu copiii sunt responsabili de viața lor. Deci, cumva, ele au pus toată responsabilitatea pe umerii copiilor, că copiii să-i întrețină, să le aducă salariu și mâncare. Și viitorul acestor copii iarăși ajunge ca să depindă de ce zice părintele, că uite, pentru mine e convenabil, dar nu pentru copil. Deci vă rog să vă gândiți că e viitorul copilului dumneavoastră, nu al dumneavoastră. A dumneavoastră viitor vi l-ați ales cândva. Deci acum, eu sunt de acord, de fapt, cu oportunitatea aceea de a rămâne, de a deveni militar, pentru că ei nu au școală niciunul, nici altul. Ar fi o ieșire din situație și un viitor bun pentru o familie tânără. Gata, am ajuns la o familie tânără. Ea este însărcinată, viitoare mămică. Eroii deci, noștri aici vor trebui să aleagă, este doar corect, alegerea lor, corect, sunt absolut liberi. Deci, și dacă își va dori Veniamin, deja va afla mai încolo sigur, Ludmila. Sigur, deci nu este impusă. Asta a fost doar așa, părerea mea să proprie. Așa, să nu batem în același loc. Eu aș vrea să nu încercăm, cred că concluzia specialistului este una perfectă, corectă, și să nu încercăm să le dăm niște iluzii sau niște speranțe deșarte. Deci vrei tu sau nu vrei, va trebui să-l aștepți atunci când vei naște, asta în primul rând. În a doilea rând, nimeni nu încearcă să te influențeze nici pe tine, nici pe el. Voi o să o hotărâți, evident, dar trebuie să înțelegeți că cum nu v-ați gândit, probabil nu v-ați gândit sau din dragoste, nu cunosc la pasul care l-ați făcut, trebuie să vă gândiți acum și să cântăriți foarte responsabil soluția care vi se propune. Și cred că este una destul de convenabilă. Trebuie să înțelegi că el va fi seara acasă cu tine sau că va merge dimineață șofer și va îngheța undeva pe drumuri și va veni acasă, sau că va lucra în niște condiții cât de cât asigurate de către stat, și acea stabilitate care se oferă, cred că nu este demnă de a da cu piciorul. Gândiți-vă, voi hotărâți. Eu vreau să vă adresez câteva cuvinte pentru viitor, pentru că
toate lucrurile pe care le-am discutat astăzi țin de trecut și, de fapt, nu mai pot fi îndreptate cumva. Și eu vreau să-ți spun, Ludmila, tu ești o fată care și-a trăit copilăria, dar și ultimii ani, mai ales ultimii ani despre care s-a discutat astăzi, în niște condiții greu de imaginat pentru oricine dintre noi aflați aici, cu o mamă bolnavă, cu un frate, rolul căruia nu l-am înțeles până la urmă, ce este cu fratele de 20 de ani și de ce el nu vă ajută deloc în această situație. Dar tu ești o fată foarte luminoasă. Eu te-am văzut de la începutul emisiunii foarte optimistă, foarte plină de lumină și de căldură și de iubire. Și eu mă bucur că tu nu te-ai înrăit până în acest moment, cu toate condițiile vitrege și oamenii vitregi din jurul tău, pentru că nu-i pot numi altfel. Și vreau să te chem să transforme această așteptare a copilului tău și a soțului tău, pentru că ai să aștepți pe amândoi odată, să o transformi în ceva frumos și luminos în mintea ta și în inima ta, ca să naști un băiețel sănătos și noi să aflăm doar lucruri frumoase despre voi în continuare. Și această oportunitate ca soțul tău să aibă serviciul militar în continuare, fiind plătit, fiind asigurat cu o locuință, este o soluție de moment foarte bună, iar peste un timp, când veți sta cât de cât pe picioare, dacă nu o să-i fie lui pe plac ceea ce și-a ales, eu cred că el poate să aibă și o altă profesie cu timpul pe care să o însușească și să vă trăiți viața fericiți, uniți și să vă susțineți și părinții care au nevoie de ajutor. Iar eu voi face un apel către telespectatorii noștri, dacă nu v-a lăsat indiferenți povestea acestor tineri care vor deveni în curând părinți, ajutați-i, pentru că au nevoie acum de foarte multe lucruri, de la pătuți până la haine și alimente. O puteți face prin intermediul emisiunii noastre, ne găsiți pe rețele de socializare sau la numărul de telefon afișat acum pe ecran. Aici încheiem. Liniște și pace. Vă doresc să aveți cu fiecare.